să merg din noaptea nouă. Ascultă melodia asta, interzis a fost asta de din Bravo, bravo. Și-am fost la mii prieteni, ce chef mai făcea. Ciocneau pahare rase, cu tot se veselea. Ciocneau pahare rase, pe mine mă uitase. Și nu gândeau, vezi bine, să dea și pe mine. Și-am fost la mine acasă, ce jar mai era. Sărmana mea măicuță, în negru se purta. De asemenea și tata, în negru se purta. Of, cât îmbătrânise și barba ei albise. La cimitir vizilii, mulțime de femei, dar nu vedeam niciuna să-și plece soțolei. La fel și-a mea nevastă, nici dorul nu da. Stătea cu altul în brațe, o vorbea de smerda. Afară e tuneric, de ploaie și de vânt, iar eu mă întorc chiar singur, mă întorc chiar în mormânt. Roparul nemenit se vede și brutal. Hai, deschide mormântul și în el e o casă intru și toarnă peste mine un munte de granit. Că-și ce-am văzut afară mai rău e ca un mormânt.